Botezul pentru noi arată că avem parte de Evanghelie. Ăsta e aspectul soteriologic. Am murit și am înviat împreună cu Hristos. Dar sunt unit cu Hristos. Botezul are și un aspect social și eclesial. Mă despart de lume și mă alipesc de Hristos și de biserica Lui. Adică de toți aceia care au murit și au înviat împreună cu Hristos. Că asta arată botezul. Botezul, mai mult decât atâta, are un aspect soteriologic. Dacă Iisus, când a murit, când a fost botezat sub mânia lui Dumnezeu, sub mânia lui Dumnezeu. Da? Dacă Iisus, când a murit și a fost botezat sub mânia lui Dumnezeu, a murit și a fost botezat sub mânia lui Dumnezeu pentru mine, asta înseamnă că eu niciodată nu voi mai suporta mânia lui Dumnezeu. Asta înseamnă și că botezul are și o valență, un aspect escatologic care privește vremea viitoare. În ce fel? Noi știm foarte clar că mânia lui Dumnezeu va coborî peste omenirea aceasta. Noi știm foarte clar că judecata lui Dumnezeu va coborî peste lumea aceasta. Mie mi se pare acesta un argument foarte important pentru ispășirea particulară. Dom'le, mânia lui Dumnezeu ori se duce peste lume, da? Ori se duce, să formulez altfel, mânia lui Dumnezeu ori se duce peste Domnul Iisus Hristos, ori se duce peste lume. Da? Astea sunt două categorii care au parte de mânia lui Dumnezeu. Peste Hristos și peste lume. N-are cum să se ducă și peste aceia care sunt în Domnul Iisus Hristos, sub absolut nici o formă. Dumnezeu nu toarnă mânia Lui de două ori peste aceeași categorie. Hristos a fost judecat odată, a absorbit odată mânia Lui Dumnezeu pentru mine și eu sub nicio formă, niciodată, nu există nicio excepție ca eu să suport mânia Lui Dumnezeu. Sub nicio formă lucrul ăsta. La fel cum a fost în vremea lui Noe. Mânia Lui Dumnezeu a coborât peste corabie și peste cei care erau în corabie, dar au fost protejați de corabie. Mânia Lui Dumnezeu manifestată prin apă a coborât peste lumea care nu era protejată de nimica. Întrebarea care se pune pentru noi astăzi este dacă suntem protejați de ceva. Nu de ceva. Că există un singur lucru care ne poate proteja, este o singură persoană, așa este Domnul Iisus Hristos. Asta arăt în botez. În botez a murit și a înviat împreună cu Hristos, a căzut mânia lui Dumnezeu, a căzut mânia lui Dumnezeu prin apă, arăt că a fost turnată peste mine odată, prin Domnul Iisus Hristos și niciodată nu va mai fi turnată peste mine. Peste lume va fi turnată? Da, asta predicăm. Vine mânia lui Dumnezeu peste fiii neascultării. Coloseni, Efeseni, Apocalipsa, 1 Tesaloniceni. Mânia lui Dumnezeu va coborî peste această umanitate. Eu sunt în Hristos. Eu sunt în Hristos. Sub nicio formă nu mai pot vorbi despre o turnare a mâniei lui Dumnezeu peste viața mea. Deci este un aspect soteriologic al botezului, da? Că în Domnul Iisus Hristos sunt mântuit. Este un aspect și escatologic. Că mânia lui Dumnezeu, care a fost turnată odată pe Hristos, în viitor nu va mai fi turnată peste mine. Eu sunt protejat. Și este și aspectul acesta eclesial. Sunt separat de lume și sunt pus în biserică. De aceea botezul este o poartă de intrare în biserica locală. Că atunci mă identific public cu aceia care sunt diferiți de lume. Care au beneficiat de aceeași jertfă și lucrare a Domnului nostru Iisus Hristos. Așa.